Hello, bună! Cum am vorbit vineri, mi se pare, v-am lăsat un mesaj că voi avea azi pe cosmeticiana mea, Kish Andrei, o să vă zică un pic despre gama de cosmetice Botanific. Deci astăzi am avut o întâlnire cu ea și aici lângă mine, deci vi prezint pe Kish Andrei. Stai numai o secundă că nu știu cum merge chestia asta. Cred că nu, cred că așa merge. Dar uite că așa merge, că nu mă mai pricep cum să ia cu telefonul video. Deci ea e Kish Andrei, cosmeticiana mea, și vă aduce niște informații interesante despre gama Botanific. Asta am rugat-o. Deci hai, ciao, Andreea. Ciao, ciao, bună tuturor! Mă bucur foarte mult pentru invitația lui Judith. Acum am avut o ședință de înfrumusețare cu ea și mă rugați frumos să prezint produsele Botanific. Eu din anul trecut, noiembrie, am testat produsele, le-am pe toate aici la salon. Vă invit cu drag să încercați și voi. Puteți să faceți o ședință la mine, un mini tratament de cosmetică, unde putem să încercăm spuma de curățire, gomajul și cremele, bineînțeles. Gama acesta este absolut natural, mie îmi place foarte, foarte mult pentru că chiar l-am testat din noiembrie, am acasă trusa mea de machiaj, dar și de întreținere facială. Eu am spuma, gomajul și crema de zi și de noapte, ceea ce m-a surprins foarte mult. Eu, lucrând în domeniu de 10 ani, am încercat foarte multe produse, dar ceea ce se zice că e natural nu neapărat îi. Am aflat despre o aplicație foarte bună. Vă recomand și pentru voi să descărcați aplicația Clean Beauty. Eventual lăsăm în comentariu aplicația. Puteți să faceți cu aplicația respectivă o poză unde scrie, de exemplu, pe cutie ingredientele produselor. Puteți să faceți o poză și vă arată aplicația dacă este natural și dacă conține chimicale sau iritanți pentru piele. Vă recomand să testați pentru că pe mine chiar m-a surprins. Am testat foarte multe produse și în comerț, de exemplu, dacă mergeți undeva, faceți cumpărături, sunteți înainte de cumpăra un produs sau o cremă de față, puteți să testați crema și vedeți, ups, are 15 bucăți de iritați, nu mai cumpăr. Botanific are maximum 3, adică vreau să vă zic că e super, super natural și o să simțiți pe piele după prima aplicare că este catifelată, are luminozitatea pe care ați dorit de mult timp. Chiar vă recomand, de la cremă de mâini până la ultima ser, să testați și să vă bucurați după aceea ce simțiți pe pielea. Chiar e extraordinar și vă așteptăm cu drag. Da, absolut, absolut. Vă invităm să încercați produsele noastre. Și cam atât. Mai am o întrebare, că ai zis că are 2 sau 3 ingrediente care sunt așa mai... Da, dar de exemplu conține, să zicem, mentol, care poate să irită pielea, adică nu este un iritant al pielii, dar de exemplu ceea ce am testat eu, am o grămadă de produse care conțin cam 15-18 bucăți de iritanți. De exemplu, unde scria că e cancerigen sau așa ceva și am zis că nu mai vreau să folosesc gamele astea, nu mai Botanificul. Chiar am testat foarte mult și nu merită să tot le testez, pentru că dacă am găsit preferata mea, atunci nu mai trebuie să testăm alte produse. Vă recomand cu drag. Așa este, și în Oradea vom face o seară a frumuseții în românește cu Andreea. Deci o să vă zicem data și vă așteptăm cu mare drag să testați și voi gama, sau puteți să veniți și la Andreea dacă sunteți în preajma Oradiei. Sigur, okay? vă așteptăm cu drag, salonul este în centru și eventual lăsăm detalii sub filmuleț. Exact. Mulțumim pentru vizionizare! Ciao, ciao!